Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce trebuie să știi tu în acest moment și pentru următoarele 24 de ore, din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru sufletul tău. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Contează foarte mult pentru mine. Hai să vedem așadar mesaje. Ok, văd aici un oarecare stres, da? Nu știu, poate nu dormi bine sau poate este o perioadă în care îți faci tot felul de gânduri. Avem aici diavolul, asul de cupe și cupajul de spade. Deci cineva e tare curios, da? Cineva se simte atras de ceva, de cineva. Niște emoții noi care apar și care stârnesc multă curiozitate. Aici poate să fie vorba și despre o atracție mare între tine și cineva și, știu eu, atracția asta poate să întreacă anumite limite. Mai văd o persoană foarte curioasă care vrea să știe totul, fie tu ești curios în legătură cu o situație, fie cineva. Da? Se arată curios în legătură cu tine. Mai văd o persoană vitează, curajoasă, cineva care vrea să acționeze, cineva care vrea să încerce lucruri noi. Însă, personal vorbind, avem acest 9 de spade care reprezintă o persoană care este stresată. Deci, aici văd un oarecare stres. Da? Poate este o problemă legată și de somn, deci poate nu te odihnești bine sau cineva din jurul tău nu se odihnește bine. Sunt tot felul de gânduri, da? Însă de multe ori 9 de spade poate să însemne și un stres care nu are un fundament stabil, da? Poate are legătură aici cu această nouă emoție, da? Pe care am văzut-o eu sau acest nou început. Ce urmează? 7 de monede. Da, te văd aici într-o așteptare, da? Poate intri în contact cu o persoană din trecutul tău, este un moment aici în care parcă preferi singurătatea sau preferi să-ți faci așa un bilanț, să vezi ce ai câștigat până acum, ce ai pierdut. Poate să fie și un moment în care te vezi cu o persoană și vă reamintiți anumite lucruri pe care le-ați construit împreună. Însă ce văd aici este, uite, e un moment de așteptare, e ca și cum analizezi ce s-a întâmplat. Da? Poate văd aici o legătură cu o persoană care este mai pasivă din fire, adică e o persoană care nu prea acționează, cineva care mai mult stă și așteaptă. Unii puteți să aveți o discuție aici privind o moștenire, o sumă de bani. Hai să vedem acum și 9 de spade, ce vrea să zică. Uite, e un stres aici în legătură cu un sfârșit, în legătură cu o separare, o transformare care se petrece în viața ta, în sufletul tău. Și este normal aici să apară tot felul de gânduri. Pentru unii văd o legătură cu zodia Scorpion. Ia să vedem. Magicianul. Da, deci cineva care începe să acționeze diferit. Este clar o transformare și un nou început. Poate îți dai seama că ești într-un moment în care trebuie să-ți iei viața în propriile mâini, trebuie să acționezi ca atare. Parcă organizezi ceva. Hai să vedem ce e cu 7-le ăsta de monede, ce vrea să zică. Cavalerul de cupe. Cineva aici se întoarce din trecutul tău, da? Cineva vine către tine cu o ofertă de dragoste, cu o propunere. Cineva vrea să se apropie mai mult de tine, de sufletul tău. Uite, poate e cineva care îți aduce un cadou. O poveste de iubire din trecut care poate să revină în atenția ta, mai văd aici. Și ce mai văd e 10 de bâte și împăratul, o legătură cu zodia Berbec pentru unii. Aici poate să urmeze o perioadă, nu știu, mai aglomerată, da? Poate trebuie să te întâlnești cu cineva și e nevoie să aștepți mai mult. Poate pentru alții discutăm despre o rigiditate mare a unei persoane cu care tu intri în contact. Că văd o ofertă, o invitație, dar care este greu de dus, este apăsătoare, da? Și nu știu, care poate avea legătură și cu încăpățânarea cuiva, pentru că văd aici o persoană puțin încăpățânată.
intri în contact, văd, cu o persoană pe care o respecti. Poate e un părinte, poate e partenerul tău. Poate din contra, da, uite, rigiditatea asta aici ține de o experiență pe care ai avut-o. Și acum e normal să îți fie teamă. Hai să vedem ce zice acest oracol. Un rege de gheață, o persoană detașată, un șef, un antreprenor, este o persoană foarte sigură pe ea. Și ce avem aici? Ceva ce e pe termen lung, un drum lung, o relație toxică, dar și noi oportunități. Deci aici poți să intri în contact cu o iubire din trecut. Sau poți să intri în contact cu o persoană care îți povestește că a trecut printr-o perioadă aglomerată, că a trecut printr-o perioadă ciudată. Mai văd niște vești interesante de la drum, de la distanță care apar. Acum avem regele de spade, da? O legătură cu zodii de aer, gemeni, balanță, vărsător. Îți faci tot felul de planuri, tot felul de strategii, poate din punct de vedere financiar, sau pot fi planuri care se fac aici și care, știu eu, țin de niște acte, da? Țin de un proiect, parcă ceva a ajuns într-un punct înalt. 8 de spade, deci este un oarecare blocaj aici care mi-apare. Poate unii aveți legătură cu zona asta legală, deci poate așteptați un răspuns legat de acte, legat de un contract, însă văd aici o pauză, da? Ceva ce e pus pe pauză. Dar și o persoană care te blochează, aici blocajul poate să vină fie de la niște reguli stricte, fie blocajul aici financiar, profesional, poate avea legătură și cu o persoană care e mai învechită în gândire sau cineva care e foarte rigid. Hai să vedem ce e cu regele ăsta de spade aici. Steaua și cu 8 de spade. O legătură cu zodia vărsător. Da? Aici poate fi un moment în care e ca și cum simți un blocaj în legătură cu zona internetului, în legătură cu niște lucruri noi care apar. Dar unii e ca și cum simțiți că nu avansezi la muncă sau parcă nu se rezolvă situația asta financiară. Pentru alții poate fi un blocaj legat de zona de online și de zona aceasta de bani. Tu aici ai o stea norocoasă, apare o veste, apare o conștientizare care te ajută, repet, să ieși din blocaj. Dar eu tot simt că e o persoană aici care te blochează. Da? Poate să fie, uite, persoana asta din viața privată. Hai să vedem 8 de spade ce zice. 2 de bâte, deci aici este o amânare sau poate pentru unii este vorba despre o veste care apare de la distanță. Regele de monede, 9 de spade. O legătură cu zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Ce mai văd aici este o veste în legătură cu o hotărâre care ține de bani sau care ține de o situație veche, pentru că eu văd aici foarte multe lucruri învechite care trebuie schimbate, fie la muncă, fie lucruri învechite care țin de bani. Deci poate unii aveți de rezolvat chestiuni importante legate de o casă, de zona rurală. Sunt niște situații vechi, da, care cumva trebuie reactualizate. Aici e clar. Hai să vedem surpriza. Surpriza e cavalerul de monede și 10 de cupe. Surpriza e că cineva îți vine în vizită, în casă. Sau surpriza e că cineva ți aduce aici o recompensă, ți aduce o veste, ți aduce ceva. Tot surpriza poate să țină și de faptul că cineva vine și îți face o ofertă serioasă privind o familie, privind o relație, privind o adunare de oameni. Hai să vedem cavalerul de monede. Cavalerul ăsta de monede e foarte sigur pe el, vine încet și sigur. Este o persoană pe care te poți baza. Cavalerul ăsta de monede poate fi și o persoană intelectuală sau cineva care are o cunoaștere aparte, cineva care are niște secrete, are niște informații.
Hai să vedem tot cavalerul de monede, ce vrea să mai zică. 9 de monede și împărăteasa. Foarte interesant. Surpriza este că, uite, cineva aici parcă vine cu gânduri foarte mari către tine. Poate să fie o propunere din punct de vedere financiar, poate e ceva legat de o femeie, dar poate să fie și o discuție privind un copil sau privind un proiect foarte mare. Pentru că eu văd niște vești foarte bune aici pentru tine, ca și surpriză. Mai văd o legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță. Deci e o victorie mare, o bucurie mare, uite, cu soare, Deci, cineva care vine cu o bucurie tare mare către tine de la drum. 10 de cupe, hai să vedem ce zice 10 de cupe. Regina de spade și îndrăgostiții. O legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Aici, surpriza este că se clarifică ceva legat de casa ta, familia ta, sau poate pur și simplu este vorba despre un moment în care rămâi total surprins de o propunere care ți se face. Este o propunere foarte serioasă, este o propunere matură, asumată. Și poate avea legătură cu un cadou sau cu o sumă de bani pe care fie o primești, fie o dai. Dar eu văd că e de bine. Hai să vedem ce zice oracolul ăsta cu surpriza, că e interesant. Deci chiar dacă lucrurile par blocate, eu văd totuși o surpriză foarte frumoasă. Ei, am întrebat despre ce e vorba și mi-a ieșit cartea destinului. Deci e ceva ce e destinat să fie așa. E o șansă, un noroc pe care îl ai. Și are legătură cu libertatea, a fi singur, a te bucura de viață și avem casă, familie, proprietate. Deci, surpriza pentru tine vine cu un moment de eliberare. Da? Afli o veste care te eliberează, care te bucură, e un noroc foarte mare. Pur și simplu simți că plutești, simți că te eliberezi. Și vestea asta, uite, vine printr-un mesaj, printr-un apel telefonic. Și poate are legătură și cu cineva care are de luat o decizie, da? Mai vreau o carte. Deci surpriza este extraordinar de frumoasă pentru tine aici. Un noroc foarte mare pe care îl ai. Și mai văd că e ceva legat de niște femei din viața ta. Deci poate niște prietene, poate niște persoane dragi ție. A ieșit cartea norocului și o petrecere, o amiciție. Surpriza e la o petrecere, la o zi de sărbătoare, da? Te dorește cineva. Cineva care îți vine în vizită, îți dă o veste bună. Unii poate primiți vreo invitație la nuntă, e posibil și asta. Însă uite, e cu bucurie mare, tare pentru tine. Însă, repet, are legătură cu o hotărâre. Este o hotărâre aici care a fost cu scandal sau care e și cu scandal și care ține de bani, de acte. Dar e o scrisoare, da? Și niște musafiri, da? Cineva care vrea să-ți vină în vizită, e foarte încântat și abia așteaptă să-ți dea o veste. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și dacă doriți o analiză pentru sufletelul vostru, găsiți oricând gratuit pe noua aplicație. Aveți link în primul comentariu dacă sunteți curioși. Vă îmbrățișez cu drag și să ne revedem cu bine și data viitoare, o zi sau o seară cât mai frumoasă îți doresc.